Dragilor, bun găsit! V-am adus astăzi o rețetă ideală pentru prânz sau pentru cină. Facem piept de pui în sos de roșii, avem acolo și puțină smântână care să dea cremozitate sosului. Este mâncarea ideală lângă o garnitură de orez sau de cartofi sau chiar lângă paste fierte. Ba merge chiar foarte bine și cu o mămăliguță caldă. Haideți să vă arăt rețeta! Ca de obicei, vă las aici lista ingredientelor, cam pentru 3-4 porții. O găsiți și la descrierea videoclipului, iar dacă vă place mult rețeta și doriți să o tipăriți și să o salvați eventual la colecția voastră de rețete, o puteți face din postarea de pe blog. Las link tot la descrierea videoclipului ca să o găsiți ușor. Am aici 500 de grame de piept de pui fără piele și fără os, pe care îl tăiem în cubulețe mari de 3, poate chiar 4 cm. Așa sunt ale mele cuburi zdravene, ca să zic așa. Punem cuburile de carne într-un castron, presărăm sare și piper și le amestecăm bine cu mâna sau cu o spatulă dacă aveți rezerve, dar în așa fel încât să ajungă condimentele peste tot. Dacă mai aveți un pic de răgaz până la ora mesei, ar fi bine să acoperiți castronul cu o folie alimentară și să lăsați carnea la temperatura camerei pentru un sfert de oră. Își va atrage sare și piper și va fi cu atât mai gustoasă. Între timp, tocăm mărunt usturoiul din cuțit sau îl puteți trece prin presă și ceapa cu bulețe mici. Într-o tigaie punem untul și uleiul de măsline, amândouă deodată, și plimbăm untul prin tigaie până când se topește. Punem aici cuburile de carne condimentate și le prăjim timp de 10 minute, întorcându-le să se rumenească pe toate părțile. Este important acest pas pentru că în jurul cuburilor de carne se formează o crustă care păstrează sucurile în interior. Vom avea astfel o carne mult mai fragedă, mai suculentă și mai gustoasă. Apoi scoatem carnea pe o farfurie și o păstrăm puțin deoparte. În grăsimea rămasă în tigaie călim ceapa și usturoiul pregătite mai devreme. Le călim doar 2-3 minute până când ceapa se înmoaie puțin și devine ușor sticloasă. Întoarcem cuburile de carne în tigaie. Turnăm acum sucul de roșii. Eu am folosit 300 de ml din sucul meu de roșii, cu semințe, rețeta pe care o avem pe canal. Amestecăm puțin, presărăm oregano uscat și adăugăm sare și piper dacă mai este nevoie după gust. Acoperim tigaia cu capac și lăsăm carnea să se gătească în sosul de roșii 10-12 minute la foc mic. Ne mai uităm la ea, eventual mai amestecăm din când în când. După cele 12 minute, ridicăm capacul, turnăm smântâna. Eu am folosit smântână lichidă pentru gătit cu 20% grăsime, 150 de ml. Amestecăm puțin și stingem focul. Mâncarea arată grozav, miroase minunat și e gata de servit. Eventual, presărați puțină verdeață deasupra, merge bine cu pătrunjel. Eu am pregătit o garnitură de orez fiert simplu în apă cu sare. Și uitați cât de grozav arată sosul acesta, este foarte bogat, foarte gros, foarte dens și o să vă convingeți că este și foarte gustos. E o mâncare simplă, rapidă, delicioasă. Puteți să faceți mai multă pentru că se păstrează bine la frigider câteva zile și se încălzește ușor la microunde sau chiar în tigaie. Dragilor, sper să încercați rețeta, vă aștept cu impresii în comentarii. Până data viitoare vă îmbrățișez cu drag, numai bine!